În ultimii ani, autoritățile au intensificat controlele în azilurile de bătrâni din întreaga țară după descoperirea unor abuzuri și condiții inacceptabile. Verificările au dus la închiderea sau suspendarea temporară a 10 de cămine. Neregulile includ lipsa licențelor, personal insuficient și condiții necorespunzătoare pentru rezidenți. Cu toate acestea, există aziluri care consideră aceste controle normale atâta timp cât respectă cerințele legale pentru funcționare, garantând îngrijire corespunzătoare. Atâta timp cât un cămin respectă condițiile impuse de instituții și de prevederile legale, respectiv camere curate, aerisite, spațioase, luminoase, mâncarea asigurată atât din punct de vedere administrativ cât și din punctul de vedere al medicului nutriționist care supraveghează cu o atentă grijă pregătirea ei, nu ne face decât să ne bucurăm de acest lucru. Am observat că sunt și controle periodice. Chiar am fost de față atunci când doamnele dezinfectau și urmează o întreagă procedură. Există un protocol, se filmează când fac curățenie și înainte și după și în timpul dezinfectarea ustensilelor, vaselor. Asta mi-a dat încredere că igiena se respectă și este la standardele corespunzătoare. Recent, reprezentanții ANPC au subliniat că este obligatoriu ca locațiile să fie autorizate, iar personalul să asigure și să respecte demnitatea persoanelor găzduite aici.